Poveștile toamnei prind viața asemenea frunzelor arămii care dansează în vânt. Ele șoptesc despre vise, zâmbete și prietenii magice. Lăsați toamna să vă țină de mână și să vă spună, cu glas domol, poveștile cele mai duioase. Magia frunzelor de toamnă. Pe măsură ce aerul devenea mai răcoros, copacii începură să se schimbe. Frunzele care fuseseră toată vara verzi au căpătat treptat culori vii, de roșu, portocaliu și galben. Apoi, au început să se desprindă de pe ramuri, plutind ușor spre pământ, legănate de adierea vântului. Păsările cândva zburdalnice în căldura verii, începură a se pregăti de lungul drum spre sud, strângându-se în stoluri și cântând un rămas bun anotimpului ce se schimba. Copiii, cu chipurile întoarse spre cer, făceau cu mâna păsărilor și fluturilor, promițând să se revadă primăvara viitoare. În poieni, albinele harnice zburau din floare în floare, culegând nectarul ultimelor petale ale anotimpului. Lucrau de zor, știind că în curând nu va mai fi nicio floare pe care să o viziteze. Insectele se strecurau grăbite sub frunze, pregătindu-se de frigul ce avea să vină, iar veverițele zburdau neobosite prin crengi, adunând ghinde și nuci, pe care le ascundeau în vizuini călduroase și liniștite. Iepurașii săltau prin iarba înaltă, ronțăind ultimele fire verzi, înainte ca gerul să cuprindă totul. Vulpile cu blana deasă pășeau tăcut prin pădure, cu ochii ageri, iscodind orice urmă de hrană. Aricii se rostogoleau printre frunzele căzătoare ale toamnei, doar pentru a se strânge la loc sub mica lor armură de țepi, ori de câte ori vântul sufla prea furios. Căprioarele grațioase pășteau liniștite pe câmpuri, cu capetele plecate spre pământ. Obișnuite cu trecerea anotimpurilor, simțeau totuși cu sufletul tremurul toamnei ce se apropia. Șoarecii alergau sprinteni pe sub ramuri, adunând semințe, iar furnicile mărșăluiau în linii lungi, purtând hrana spre cămările lor ascunse în pământ. Lumea forfotea încet, în murmurul tainic al pregătirilor ce se aflau în toi. Căldura verii se stingea ușor, iar aerul mirosea a dovleci, mere și scorțișoară. Era vremea recoltei, timpul când pomii își dau roadele, iar dovlecii se preschimbă în felinare luminoase de toamnă. Toată lumea începea să se domolească, pregătindu-se pentru lunile reci ce aveau să vină. Dar, toamna avea și ea un farmec aparte. Era vremea când toți din familie se adunau la oaltă în jurul meselor bogate și se bucurau de splendoarea naturii în schimbare. Oricât de aspru ar fi fost frigul, toată firea știa că lumea se schimbă mereu, iar cu fiecare anotimp ce trece, viața aduce ceva nou, demn de a fi așteptat cu speranță și bucurie. Școala din Poiană. Soarele verii se întindea somnoros peste poiană, ca și cum ar fi dat o ultimă îmbrățișare caldă pământului. Frunzele cădeau legănându-se din copaci, ca niște dansatori visători, iar păsările ciripeau cântece de rămas bun, zburând spre ținuturi mai calde. În mijlocul ierbii aurii, ursulețul s-a urcat pe o piatră și a strigat cu bucurie, prieteni! În curând începe școala. Într-o dimineață răcoroasă de toamnă, când fluturii multicolori și razele blânde ale soarelui își luau rămas bun de la vară, domnișoara Penița s-a așezat sub un copac, ale cărui ramuri foșneau ușor în adierea vântului. Aripioarele ei verzi, moi și strălucitoare, se mișcau cu emoție, în timp ce suna clopoțelul cel vesel. Cu un zâmbet larg și ochii sclipind de bucurie, ea le-a urat, bun venit la școală, micuților învățăcei curioși. În sala de clasă primitoare, decorată cu iederă, cu scăunele făcute din bușteni și ciupercuțe, un băiețel mai mare le povestea colegilor despre aventurile verii. Le spunea despre cum a prins licurici strălucitori, cum a construit forturi magice și cum se scălda în râuri răcoritoare. Cei mai mici ascultau cu ochi mari și plini de uimire, visând cu drag la propriile povești minunate, pe care le vor trăi și spune într-o zi. Sub un copac înalt din care plouau frunze roșii și aurii ca niște confeti, iepurașul, tigrișorul și maimuțica învățau cifrele și literele. A este de la alună. Chicoti iepurașul. Păsările de deasupra ciripeau cântece vesele, parcă spunând, mult noroc micuților, înainte să zboare departe, spre zări îndepărtate. Pe la mijlocul zilei, venise timpul pentru lecția de biologie. Copiii erau plini de curiozitate și priveau cu ochi mari gândăcei lucioși, ciupercuțele ascunse sub frunze și o broscuță mică, săltăreață. Oare de ce cresc ciupercile la umbră?
A întrebat pisicuța mirată. Wow, broscuțele pot să clipească, a observat Emilia cu uimire. Domnișoara Penița a zâmbit cu blândețe. Întrebați în continuare, așa descoperim lumea. Când cerul a început să se coloreze în nuanțe de seară și aerul a devenit mai răcoros, Mielușica a privit în sus cu ochi sclipitori. Era ora de astronomie, iar ea descoperea tainele cerului. Acolo este constelația peștilor, a spus domnișoara Penița, arătând cu aripa spre cer. Chiar acum suntem în era peștilor. Este minunat! Wow! Stelele sunt atât de luminoase! A strigat Mielușica, plină de uimire. La ora de pictură, Ilinca și-a înmuiat penelul în culori și a desenat chipul drăgălaș al iepurașului, cu un năsuc roz și urechiușe lungi. Alături, surioara ei, Lili, picta un câmp mare și auriu, unde copacii purtau coroane din frunze ruginii. Cerul tău parcă dansează, a șoptit Ilinca, privind cu uimire. Așa îl văd eu cu inima. I-a răspuns Lili cu un zâmbet cald. În grădina școlii, Ana, o fetiță curioasă, a găsit niște floricele strălucind în lumina soarelui. Erau păpădiri. Cu grijă, a suflat peste puful moale, care s-a ridicat ușor în aer. Uitați, ninge cu semințe, a chicotit ea. Colegii de clasă priveau fascinați cum puful zbura ca niște steluțe, plutind spre locuri noi, unde vor prinde rădăcini. Apoi a venit timpul pentru ora de muzică. Dănuț, un băiețel adorabil, bătea cu entuziasm în tobele lui făcute manual, zâmbind din tot sufletul, iar domnișoara Ciripica cânta la o chitară micuță, folosindu-și aripile cu grație. Toată lumea a aplaudat, a dansat și a cântat cu bucurie. Până și vântul părea că fredonează, foșnind ușor frunzele copacilor. După ce s-au terminat orele, copiii au pornit spre casă, învăluiți de o adiere blândă ce aducea cu ea aroma de plăcintă cu dovleac și de struguri dulci ca mierea. Ultimele frunze arămii dansau jucăuși în jurul pașilor lor. Abia aștept să-i povestesc mamei, exclamă Maria cu ochii strălucind. Și eu la fel, spuse fratele ei mai mare. Mâine vom descoperi și mai multe minuni. Pe măsură ce noaptea se așternea ca o pătură moale, fiecare copil se cuibărea în patul său cald, ținând în mână o carte plină de povești fermecate. Paginile se întorceau domol, creioanele stăteau cu minți lângă gânduri neterminate, iar ochii obosiți clipeau încetișor. Școala este minunată, șopti micuța Liana cu glas suav. Afară, stelele sclipeau blând, ca niște dascăli magici ce veghează din taină cerul. Încet încet, fiecare copil se lăsă purtat în lumea viselor, în brațele dulce ale somnului. Șoaptele toamnei. În lumina blândă a începutului de septembrie, copiii dansau prin pajiști, iar râsetele lor cristaline pluteau precum fluturii. Având coronițe împletite din crizanteme galbene și brațele pline de margarete, ei priveau cu uimire ultimele flori ale sezonului, petale gingașe ca o șoaptă, strălucind în zâmbetul cald al soarelui. Știau că aceste flori erau sărutul de rămas bun al naturii, înainte ca firea întreagă să se preschimbe din nou. Apoi, aproape pe nesimțite, zilele au început să se micșoreze. Diminețile au devenit mai răcoroase, serile mai întunecate. Vântul și-a reluat joaca poznașă, legănând crengile copacilor ca într-un vals vechi și uitat. Soarele, ce odinioară domnea cu putere pe cer, își stingea încet lumina, lăsând serile să se aștearnă tot mai devreme. Frunzele s-au transformat în monede de aur și umbre arămii, căzând ușor pe pământ, ca niște secrete venite din cer. Ploaia a început să-și facă simțită prezența tot mai des, poposind alene peste câmpuri, înlocuind zilele luminoase cu o liniște gri. În inima pădurii, animalele forfoteau din ce în ce mai agitate, pregătindu-se cu sârg pentru venirea frigului. Veverițele zburdau cu obrăjorii dolofani plini de ghinde, iar aricii foșneau prin desișuri ruginii, adunând comori de toamnă. În deltă, berzele și cocoricei grațioși se înălțau spre cer, iar siluetele lor elegante dispăreau ușor printre norii luminoși, călătorind spre meleaguri mai calde. Rațele se zbenguiau și sporovăiau, bucurându-se de ultimele bălăceli înainte de călătoria cea mare. Rândunelele se înălțau sus, sus pe cer, cântându-și rămas bunul în triluri și rotiri jucăușe, desenând panglici nevăzute în aerul blând de toamnă. Ultimii fluturi, fragili și curajoși, dansau sub razele blânde ale soarelui, jucându-se de avați ascunselea printre frunze.
Deși știau că timpul lor este scurt, alegeau totuși bucuria. Între timp, unele păsări, vrăbiuțe înțelepte, coțofene curioase și pitulici mititele, au ales să rămână, înfoindu-și penele ca niște mantii pufoase și pregătindu-și cântecele pentru liniștea adâncă a iernii. Și, pe măsură ce lumea schimba straiele verii cu cele aurii ale toamnei, oamenii s-au înfășurat în eșarfe pufoase și în miresme calde. Au început să primească în suflet blândețea noului anotimp, freamătul frunzelor de sub paș și aroma de poame coapte. Cu inimi larg deschise, au înțeles din nou că fiecare sfârșit nu este decât un alt fel de început. Mărul minunilor de toamnă. Într-o dimineață răcoroasă de toamnă, o fetiță pe nume Mimi îi porni la drum spre casa bunicilor ei, ținând cu grijă în mâini câteva floricele pe care le culesese cu drag, special pentru bunica sa. Pentru a ajunge la căsuța lor primitoare, trebuia să străbată parcul toamnei, un loc unde frunzele aurii dansau în bătaia vântului ca niște versuri de poezie, iar copacii șopteau povești despre anotimpurile care se schimbau. În timp ce Mimi rătăcea sub bolta colorată de frunze, un copac bătrân și blând își scutură deodată ramurile și lăsă să cadă în palmele ei un măr strălucitor. Acest măr fermecat te va ajuta să înțelegi pădurea, îi spuse copacul cu o voce blajină. Curioasă, Mimi mușcă o îmbucătură și deodată, ciripiturile, foșnetele și scâncetele din parc se prefăcură în voci clare și prietenoase. Chiar în acel moment, micuțele viețuitoare se furișară de după ciuperci și frunze căzute. O pereche de veverițe cu cozi pufoase și ochi vioi și isteți țopăiau entuziasmate, având lăbuțele pline de ghinde. O familie de păsări, cu pene care străluceau ca niște bijuterii minuscule, flutura deasupra ei în arcuri grațioase, iar un arici timid, cu spini acoperiți de frunze căzute, o privea cu blândă curiozitate. Te rugăm, Mimi, ajută-ne să adunăm mâncare pentru iarnă, spuseră animalele cu voci blânde. Mimi zâmbi călduros. Împreună, au adunat nuci, fructe de pădure și semințe, râzând cu veselie în timp ce lucrau. Mimi îi învăța cum fiecare dar micuț ajuta pădurea să se pregătească pentru lunile reci ce urmau. La plecare, animalele îi mulțumiră cu căldură. Inima fetiței strălucea de fericire, știind că bunătatea crease o legătură specială. Mimi își aminti mereu, să ajuți pe alții, fie mari, fie mici, este cea mai mare magie. Cu un zâmbet blând, își luă rămas bun, simțind bucuria și liniștea toamnei în jurul ei.